pentru șefa Andreea! Bine a venit șefa noastră, Andreea! Ia Dumnezeu numai bine! Salutați-o! Volum. Salutați-o! Să mă uit și eu cu scuze de rigoare. Mă uit pe Dori. Dori! Mă uit la tine cât de fericit ești. Când îți vezi copilul atât de frumos și atât de fericit, în ce familie ai intrat? Ai intrat într-o familie de mare valoare. Și e o mândrie mare pentru tine că copilul tău de azi e nora unui om deosebit precum e Florin. Mă uit la ea, zici că e o regină, o prințesă, să vă trăiască, să vă bucurați de minunea asta de fată și pentru fericirea ta. Acum îmi permit să deschidem încă o melodie cu Frații de Aur pentru cea mai frumoasă mireasă care astăzi se prezintă ca o prințesă. Să-ți dea Dumnezeu sănătate, să-ți trăiască socrii tăi, părinții tăi și jumătatea vieții tale, băiatul lui Florin. Gineric al nostru să-i dea Dumnezeu sănătate, 210 și încă 20 și încă 80 și încă 240. Cine-i cel mai fericit? Cine-i cel mai fericit? E Dorica-i socru meu. Are inima voioasă că Andreea e mireasă. Mă simt cel mai fericit că astăzi sunt socru mi. Visul mi s-a împlinit, visul mi s-a împlinit. Și dă drumul la top acolo! Mai mișcat pe măsură! E șefa Andreea! E șefa Andreea! Andreea! Că moare eu nu sunt pe ea! Alo! Și dansează mireasa! Să vină și nășica! O așteptăm și pe nașa! Lângă mireasa, uite pe nășica mare! Alături de nășicul mare! Dansează mireasa, dansează și nașa, nuntă mare, mare, cu naș de valoare. Dansează mireasa, Andreea, dansează și nașa, nuntă mare, mare, fericite socru mare și oameni frumoși și norocoși. Oameni cu bani, miliardari, oameni frumoși și norocoși. Oameni cu bani, miliardari. Solo! Să vină Mitea lângă noi la plăcerea lui socru mi, Mari! Solo, să vină și Nasie și Nini. Vă roagă nașul mare și socru mic, dar și socru mare, dacă vă anunța, vă roagă să veniți lângă ei, fraților. Așa dați dovadă că sunteți familie. Mitea Prințu! Solo! Fați așa, în stânga! Haide, socru mare, hai că ai valoare. Haide, socră mare, să-i lua noră cu onoare. Mama! Haide, socră mică, urma!
că ești fericită, ai inima voioasă, Andreea e mireasă și oameni frumoși și norocoși, oameni cu bani, miliardari, oameni frumoși și norocoși, oameni cu bani, miliardari. Și haide, haide, nașule, să dă-te că-i balare. Haide, haide, nașa mare, că ai tine cu valoare. Haide, haide, nașule, că ai mare valoare. Valoare. Haide, haide, nașa mare, că ai tine cu valoare. Bine, mă! Bine, vita, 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 mă! Haide, nașule! Hai că-i valoare! Mita prințul, mă! Cu respect de partea lui nașul mare. Jocoi! Vreau balans cu pacare! Haide, haide, socru mare! Haide, bă! Haide, hai Corina, că-i valoare! Haide, bă! Haide, bă! Hai Corina, că-i socru mare! Haide, bă! Haide, bă! Hai Corina, că-i valoare! Solo! Hai către palele mele, dați-mi voie sistemul lui Jack Norris, hai! Am eu un sistem, Florine, care nu ne-a auzit, dar sigur l-ai auzit, dar nu l-am cântat la streca aia. Da? Și atunci, vă luăm la mine, finule! Palele mele, cum vreau eu! Miami! Rupe-ți România, tată, rupem streca aia, hai! Una, doi, introducerea cu noapte! Alo! Cel mai nou sistem? Ha? Ha? Da, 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 hai! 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 Haide, nașul mare, că ai tine cu valoare. Haide, socru mic, că ești fericit. Haide, socru mare, și Andreea cu valoare. Și-a luat bărbat cu valoare. Au ce spune? Că nu! Că am pus și pânta sus. Azi e nota lui Ionuț, regele și regina. Aie, tata, aie, până plecăm ne faci ușor că se-au dă microfonul. Regele, dea Dumnezeu numai bine. Auzi. Că am pus și pânta sus. Azi e nota lui Ionuț și regina Andreea. Oh, ce tangent este băia. Am pus și pânta sus. E generică Ionuț, lângă el e regina. Nu se naște ca Andreea. Și n-am luat bărbat cu valoare. Nevastă
nevastă cu onoare. Alo! 3, 4 și 5. Generică, au sistemul ăsta puternic mireasă. Socru mic, socru mare, nașul mare. E o combinație de asta modernă. Hai de portocale! Hai, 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 Hai eu! Mâna în sus, trească mata! Băgați puterea 10, sparge-o, strecă, ia mă! Și cum îmi place mie! Talent de producător, el e nașul nașilor, este soarele de-un cer. Nu este Daniel, mare lumea mare, mare, are fiind cu valoare, vorbește și streca ea, uite-l cu alea pe viteamă. Number one în țară, ce dulce e portocală. Să vede care valoare. Fii atent, Mireasa, șefa. Am o piesă care vine de partea lui Generică pentru tine. Adu-ți aminte, Andreea, când ai venit în calea mea. Ți-am zis că mă însor cu tine, că-ți fac nuntă ca în filme. Perfect, perfect. Sistemul din Kazakhstan. M-am mișcat acolo cu mătrul meu una, da? Că ai să aude tot cu întârziere. De-aia zic. 1, 2, 3! Iau generică. Adu-ți aminte, Andreea, când ai venit în calea mea. Ți-am zis că mă sor cu tine și că-ți fac nuntă ca în filme. Adu-ți aminte, Andreea, când ai venit în calea mea. Ți-am zis că mă sor cu tine și că-ți fac nuntă ca în filme. Și bărbatul meu, Ionuț al meu, bărbatul meu, regele meu, bărbatul meu, valoarea mea, bărbatul meu, inima mea, bărbatul meu, Ionuț al meu, bărbatul meu, regele meu, bărbatul meu, valoarea mea, bărbatul meu, e și șefa Andreea, mă. Au ce spune Mireasa acolo. Mi-am luat bărbatul pe model. Hai zis că e picat din cer și ține-o până în sus. Viața mea este Ionuț. Mi-am luat bărbatul pe model. Hai zis că e picat din cer, dar și ține-o până în sus. E bărbatul meu Ionuț. Și e Andreea, regina mea. E Andreea, frumoasa mea. E Andreea,
de care nu văd fără ei, mă! Yo! Yo! Bine, bine, mă! Sau! Maga sistemul la indiană! Noutate de a modernitate nouă, hai! Perfect! Ce coi, tu primul, da? 1, 2, 3 și... Una manifestație perfect cu date! Hagi Nărică și Nina sa. De asta-i nuntă mare, mare, nuntă mare cu bani mare. Să se ducă pomina de nunta din Strecaia, mă. Asta-i nuntă mare, mare, nuntă mare cu bani mare. Să se ducă pomina de nunta din Strecaia, mă. Are turnă acolo. Ce nuntă de calitate, 24 de carate. 24 de carate, așa cum scrie la carte. Yo! Ăsta a fost programul formației Daur și a fraților Daur. La rugămintea socrului mare, după 5 minute pauză, e rugămintea lui să intre arabii cu Suleiman și Salman Khan de România. Ne pregătim în următoarele minute, 10 minute să schimbăm puțin boxele și nu să trece peste vorba lui socru mare, sponsorul oficial care l-a costat 500.000 de euro lăutarii la nunta asta.